după această luptă lungă pe care acum în societate, sau după care îi auzim pe oameni în societate, fie bucurându-se, fie îndemnând pe alții să nu se îmbete cu apreșe. După această luptă plină de știri false, manipulări, aparate mediatice care încercau să răspândească minciuni prin societate, cui trebuie să spunem mulțumesc că nu mai este Plahotniuc omul numărul 1 la capitolul putere în Republica Moldova? Oamenilor care au rezistat, oamenilor care au ieșit și s-au opus regimului deschis, presei care a reușit să rămână independentă, societății civile care a reușit să spună ce crede despre guvernare, oamenilor, în special celor în vârstă, care au ieșit la proteste, la nenumărate proteste, pe frig și pe soare, dar și celor care poate nu au fost atât de curajoși, dar au votat împotriva regimului la alegerile din februarie. Cred că aceștia sunt oamenii care, datorită cărora, am reușit să scăpăm de acest regim. Eu doar mă gândeam, prin abstracție, mă gândeam la un manual de istorie peste 20-25 de ani și, în mod normal, în manualele de istorie tot trebuie să fie simplificat. Ca elevul, atunci când scrie un referat sau când scrie o lucrare de control, să spună cine a fost erou, X sau Y. Cum credeți că o să arate un manual de istorie despre luna iunie 2019? Cum se va scrie? Datorită eforturilor comune, a alianței temporare dintre PSRM și acum, am dat jos regimul Plahotniuc, sau forțele externe au ajutat să... Sau credeți că se va scrie pe lung un paragraf despre multiple factori? Eu cred că corect ar fi să se scrie că cetățenii Republicii Moldova au găsit suficientă putere și curaj să se opună unui regim, că cetățenii Republicii Moldova totuși țin la libertate și la democrație și au reușit să-și recapete această libertate. Nu știu cât de multă importanță se va da acest eveniment în cărțile de istorie. Depinde de noi mai departe ce vom construi. Dacă ne va reuși acest lucru, și sper că ne va reuși, atunci chiar ne vom putea raporta la ce s-a întâmplat în vara anului 2019 ca un moment, ca la un moment important pentru procesul democratic. Depinde de noi toți. Noi, în echipa guvernului, suntem determinați să facem tot ce ne stă în puteri ca această oportunitate să fie folosită. Eu de ce sper să fie un paragraf mai lung în istorie, ca să fie menționat cumva și emisiunea Lumina. Dar asta e doar între mine și telespectatorii mei. Doamna Maia Sandu, am citit recent un titlu și vreau să-l confirm cu dumneavoastră dacă e adevărat sau nu. Domnul Dodon a menționat într-un interviu că se întâlnește cu dumneavoastră în fiecare luni? Da, avem o întâlnire cu Igor Dodon, Zinaida Greceanu și Andrei Năstase în calitate de lideri politici la care discutăm despre agenda Parlamentului și despre lucrurile pe care trebuie să le facem împreună. Avem un parteneriat politic și încercăm să-l păstrăm ca să realizăm ceea ce am promis. Dar în cadrul acestui parteneriat. Plecând din Parlament, acum șefa sau șeful fracțiunii rămâne? Igor Grosu. Dar eu sunt în continuare președintele Partidului Acțiune și Solidaritate. Și o să plecați la întâlnire. Am înțeles. Ce înseamnă, sau cum, sau dacă e adevărat sau nu, când Igor Dodon spune că a descoperit că sunteți mai compatibili decât el credea până acum? Nu știu ce a descoperit Igor Dodon. Avem discuții serioase, concrete, exact așa cum am convenit în acordul despre acest parteneriat politic. Avem un program de guvernare pe care l-au votat toți și discutăm în cadrul acestor lucruri. Eu bănuiesc că relația e una profesională, cât se poate de profesională. Exact. Dar pentru mine, pentru cei care au urmărit evoluția politicianului Maia Sandu din 2016 până acum, sau bătălia Maia Sandu versus Igor Dodon de la prezidențiale, e foarte greu de ignorat detaliile alea personale prin care s-a trecut. Detalii de bădărănism, luptă, știri false, una alta, provocări, chemări la film. Eu vreau să... Mie mi-este curios. Dumneavoastră, la nivel personal, o să-l iertați vreodată pe Igor Dodon? Sau nici nu spune această întrebare? Nu contează ce simt eu la nivel personal. Contează ce este bine să facem pentru țară. Și în momentul în care și Partidul Socialiștilor votează pentru lucruri care sunt bune pentru țară. În momentul în care ei au votat pentru un guvern pe care eu îl consider bun pentru că îl conduc. În momentul în care au votat pentru un program pe care eu îl consider potrivit pentru situația în care se află Republica Moldova. Atât timp cât aceste angajamente vor fi îndeplinite, trecutul nu contează.
Nu contează ce simt eu la nivel personal. Contează ce facem pentru țară. Eu nu am venit într-o funcție politică, publică acum, pentru confortul meu personal. Dumneavoastră nu aveți decizia... o bătălie internă de a ascunde niște sentimente față de Igor Dodon? Nu, nu am nicio bătălie internă. Atât timp cât eu pot să fac lucrurile în care cred și care cred eu că sunt corecte, eu și colegii mei cred că sunt corecte, nu am de ce să mă plâng. Apropo de înțelegerile sau bătutul palmei cu socialiștii, cu PSRM-ul, Igor Dodon a menționat că e nevoie de un acord, încă un acord puțin mai amplu, în care poate se votează mai multe detalii apropo de programul de guvernământ, se votează sau se alege un pachet de legi la care se va lucra ulterior. Dumneavoastră, la ce condiții, dacă se ajunge la un asemenea acord, la ce condiții nici până în ruptul capului nu veți renunța? Gen, aveți un soi de Biblie a partidului, cu uite, ne ținem foarte strâns de aceste top 3 lucruri și nu o să renunțăm la ele pentru nimic. În primul rând, este acordul de asociere, pentru că este angajamentul nostru cel mai serios și concret în procesul de integrare europeană și am scris asta și în programul guvernului. Acum, într-adevăr facem un plan de acțiuni mult mai concret pe implementarea programului de guvernare și o să mergem cu acest plan de acțiuni ca să obținem sprijinul Parlamentului și a deputaților blocului acum și a deputaților Partidului Socialiștilor și aici trebuie să se regăsească toate lucrurile pe care noi intenționăm să le facem. Ok. Și probabil atunci când spuneți de acord de asociere, asta e ca un nu categoric celor care vă învinuiesc că ați mers la înțelegere pentru o federalizare. Cei care speculează nu vor să vadă realitatea, pentru că și discuțiile pe care le-am avut la Bruxelles și vizitele oficialilor de la Bruxelles, toate semnalele transmise prezintă suficiente dovezi că noi suntem văzuți ca parteneri serioși ai Uniunii Europene, că există foarte multă disponibilitate și din partea lor să ne ajute și mai ales că efortul nostru este autentic. Ok. Vi se pare important să menținem o legătură strânsă economică, la nivel de schimb economic cu piața rusească? Mi se pare important să încercăm să îmbunătățim relațiile economice și comerciale. Știm că ele au avut de suferit după semnarea acordului de asociere și acordului de liber schimb cu Uniunea Europeană. Există câteva categorii de mărfuri pentru care noi încă încercăm să obținem acces pe piața rusească și în toamnă se va întâlni Comisia care Bilaterală. Sunt aceste pe scurt? Deci sunt 14 categorii de mărfuri. Pentru care rușii încă nu sunt deschiși. Pentru care noi încă nu am reușit să reobținem accesul pe piață. Înainte și, ele se vindeau. Exact, până la semnarea acordului de asociere și a acordului de liber schimb. Deci încercăm pe partea asta să vedem în ce măsură putem să redeschidem sau să reobținem acces pe piața rusească. Și sunt oameni și categorii de mărfuri care, mă rog, ar fi competitive acolo. Când se anunța faptul că blocul acum este gata să voteze pe doamna Zinaida Greceanu drept președinte al Parlamentului, este gata să meargă la un compromis, hai să folosim noțiunea asta Lucandu, mai larg, împreună cu socialiștii. În spațiu public și în declarații ulterior am putut să observăm pe, cel puțin dacă nu greșesc, domnul Lilian Carp și domnul Octavian Țicu, drept niște reprezentanți sau drept niște piloni ai unei mici rezistențe în bloc, în partid, dacă vreți. Și întrebarea mea, ei sunt, în viziunea noastră, ei sunt văzuți drept o demonstrație că în partid este democrație și fiecare are dreptul la o părere? Sau este demonstrație de verigă slabă și care trebuie mai mult să discutăm, mai mult să ajungem la un numitor comun? Foarte sincer, acum 6 luni, dacă îmi spunea cineva că noi o să ajungem la un asemenea vot, eu probabil nu aș fi crezut. Și nici n-ați fi acceptat acum 6 luni, cred că. Probabil că nu aș fi acceptat. Decizia la care am ajuns, sau procesul prin care am ajuns la această decizie, a fost unul organic. Ne-am pomenit după alegeri cu rezultatul cu care ne-am pomenit, inclusiv pentru că alegerile n-au fost libere și corecte. Am tot căutat soluții. Ne-am tot gândit și nu doar noi aici în echipa de la Chișinău, dar și cu colegii noștri din diferite localități din Republica Moldova, cu activiștii partidului. Okay. Și la un moment am ajuns la concluzia că asta este singura soluție prin care putem să scăpăm de acest regim.
E o decizie pe care ne-o asumăm. Cei care am votat ne-am asumat această decizie, cei care nu au votat și-au asumat această decizie și în timp o să ne judece alegătorul. Alegătorul, la următoarele alegeri, o să stabilească a fost corect cum am votat eu sau a fost corect cum a votat domnul Carp. Dar acum, eu cred că este, la nivel de divergență. Eu cred că este firesc, nu există nicio divergență, eu cred că este firesc ca oamenii să aibă viziuni diferite. Da, uneori e nevoie să fie o decizie complicată, asumată de toată lumea, dar întotdeauna o să fie oameni care nu o să-și asume această decizie. Mi se pare o situație firească într-o democrație matură. Probabil. Alte partide nu dădeau exemplu de atâta diferențe de viziuni. Alte partide, cum zic ei, telefon... au disciplină mai serioasă, disciplină de partid. Eu cred că la noi uneori se folosește această noțiune de disciplină de partid pentru a înlocui termenul de democrație. Oligarhie sau... Pentru procesele democratice atunci când vor să înnăbușe anumite procese democratice în partid. Auzim atât socialiștii cât și blocul acum vorbind despre o curățare a sistemului. În momentul în care voi vă propuneți să curățați sistemul și să înlocuiți funcționarii, demnitarii, corupți cu alți oameni, curați, responsabili, demni, și în momentul în care tot guvernul anunță despre proiectul 373, că așteaptă pe oricine să bată la ușă, să spună, uite, eu am competențe, vin de departe, vin din Chișinău, vin de la Bălți, vin de la Londra, și aș vrea să contribui la bunăstarea sau la perpetuarea reformelor pe care le începe noul guvern. Vorbim de o criză de oameni? Dumneavoastră vă confruntați acum cu o criză de oameni? Și ați reușit ați hotărât să apelați la diaspora? Eu cred că Republica Moldova se confruntă cu o criză de oameni, pentru că foarte mulți oameni au plecat. Știm că o treime din cetățeni, aproape o treime, sunt în afara țării. Și în special pleacă oamenii tineri, oamenii competitivi, în toate sferele, inclusiv în sfera publică, în instituțiile publice, nu există suficientă competiție, ca să spun, la aceste funcții. Și cu cât mai multă lume concurează pentru o funcție, cu atât mai mari șansele să obții un specialist foarte bun. Pentru pentru unii oameni asta arată ca, într-un fel, ca un semn că acest guvern nu este gata să înlocuiască pe cei care nu erau corupți și murdari. Nu este adevărat, nu e vorba de guvern, e vorba de deschidere pentru competiție. Cu cât mai multă lume participă la această competiție, cu atât mai bine pentru aceste funcții. Pentru că noi nu suntem forțe politice care vin și spun noi o să punem oamenii noștri peste tot în funcție. Deci asta nu ar fi corect. Eu asta aplaud și apreciez. Pentru că în momentul în care spuneți că noi nu avem suficienți oameni, asta ar însemna că, uite, noi la partid ne-am propus să venim cu toți oamenii noștri pentru toate funcțiile și nu îi avem. Nu, noi am zis că suntem deschiși. Sunt funcții politice, așa cum este funcția de ministru, știu eu, consilieri și așa mai departe. Dar sunt și funcții publice. Chiar și acolo unde nu pentru toate funcțiile se cere prin lege competiția, noi încercăm să facem competiție la Curtea Supremă de Justiție, cei doi judecători pe care guvernul trebuie să-i delege. Am anunțat un concurs, sper foarte mult să avem mulți aplicanți, să avem candidați din care să putem să alegem, să-i alegem pe cei mai potriviți și pe această cale fac această invitație. Mai sunt câteva zile până la termenul limită de depunere a dosarelor. Vă rugăm să aplicați. Și exact așa și pentru celelalte funcții. Eu m-am bucurat foarte mult să aud că sunt aproape 1000 de oameni care deja au aplicat prin acest... Pe 373, dacă nu greșesc. Și e o provocare pentru că trebuie să le... să facem și am făcut deja o echipă aici care încearcă să le distribuie pe domenii și după aia să mergem mai departe să le distribuim organizațiilor care angajează. Ar trebui să fie o altă modalitate și o să lucrăm și la asta ca procesul să fie în timp mai bine structurat și există și partea cu cariere.md, pagina pe care trebuiau să apară și o să apară. Până acum nu au prea apărut anunțurile pentru aceste locuri. Eu aseară intrasem și erau peste 2000 de posturi vacante. Păi,
Mai e și problema salariilor și așa mai departe, dar pentru mine faptul că aproape, nu știu, 800 de oameni din diasporă au aplicat în doar câteva zile este un semnal extraordinar, un semnal optimist și pozitiv, pentru că am sentimentul că există totuși mult interes din partea diasporei să revină acasă. Și tocmai vorbeam cu reprezentantul USAID-ului care zicea că a vorbit cu diaspora din Statele Unite acum de curând și că s-a făcut un sondaj și conform acelui sondaj, nu știu cât de reprezentativ, 60% din moldovenii din afară sunt gata să revină acasă. Mie mi se pare asta o noutate extraordinară. Iarăși, trebuie să verificăm cât de reprezentativ a fost acest sondaj, dar mie mi se pare o noutate extraordinară. Cu cât mai multă lume aplică la aceste funcții, cu atât mai mare alegerea și cu atât mai mare șansa să obținem specialiști foarte buni. Eu mi-amintesc cu dor și jale de anul 2009, dacă nu greșesc, cum domnul Vlad Filat a ieșit la televiziunea națională cu un teanc de hârtii și cu o carte, dacă nu greșesc, pe care scria Crimele regimului Voronin. Și el anunța, trâmbița, că uite, vor fi capete tăiate, vor sta oameni la închisoare, domnul Voronin în primul rând. Noi am trăit această iluzie, din păcate, și doar cu ea am rămas. Eu vreau să cred, eu sunt destul de optimist, naiv, romantic de fire, vreau să cred că se poate întâmpla ceva, dar întrebarea e, cu un plahotniuc și un șor plecat, cu o procuratură de care foarte mult depinde ca cineva să fie pe banca acuzațiilor. Eu nu vă întreb când, dar vă întreb dacă vom avea momentul ăla în care vom vedea pe banca acuzațiilor pe cei care au uzurpat puterea, pe cei care n-au cedat, pe cei care au impus sau poate au falsificat semnături de procurori, de profesori și doctori în susținerea fostului guvern Filip. Vom avea. E greu de spus cât de repede acest lucru se va întâmpla. Evident că noi ne dorim ca acest lucru să se întâmple foarte repede. Prim-ministrul și guvernul nu poate să investigheze, să deschidă dosare penale, să sancționeze. Ce vom face noi este să optăm în continuare în modul cel mai serios pentru schimbări la Procuratura Generală și în momentul în care acolo va ajunge un procuror independent și asta noi ne propunem să se întâmple foarte curând, atunci lucrurile vor deveni mult mai clare, pentru că atunci și colaborarea cu alte state și cu alte instituții internaționale, inclusiv readucerea acestor personaje în țară, va deveni o chestie reală. Procurorul general trebuie să meargă în Parlament să ceară scoaterea imunității, procurorul general poate să imite, sau procuratura în general, dar procuratura o să prindă la curaj și o să înceapă să funcționeze în momentul în care o să aibă un management potrivit. De acolo, de la procuratură, trebuie să pornească aceste lucruri. Evident, și instanțele de judecată tot contează, pentru că fără instanțe de judecată corecte, și aici tot trebuie să punem accent pe această reformă, guvernul indirect poate să promoveze reforma, dar așa indirect o să o promovăm, o să insistăm, o să condiționăm din perspectiva sau o să discutăm cu partenerii internaționali ca să condiționeze ei această reformă a justiției. Deci o să folosim absolut toate pârghiile ca să determinăm. Asta este calea corectă. Eu totuși cred că dacă următoarele săptămâni la Procuratura Generală ajunge o persoană responsabilă, curajoasă, profesionistă, independentă, atunci rezultate pe cele mai mari dosare de corupție se vor vedea în următoarele luni. Ne întâlnim peste 365 de zile, Andrei Bolocan cu Maia Sandu, stau unul în fața altuia. Care va fi un lucru pentru care societatea o să vă spună mulțumesc și dumneavoastră o să spuneți, uite, eu mă mândresc cu această realizare. Una singură. Acum am enumerat o groază de dosare, o groază de probleme cu care ne confruntăm, o groază de domenii în care trebuie să ne apucăm de construit, dar un lucru după 365 de zile, poate să vezi mai multe, dar unul în mod special. Da, noi suntem mai ambițioși și ne-am făcut multe planuri. Eu cred că dacă noi, în câteva luni sau poate mai devreme, vom ajunge să avem, cum am zis, un procuror independent, corect, curajos, care va face procuratura să înceapă să funcționeze, eu o să mă simt foarte bine, o să simt că am meritat
toată lupta politică care am avut-o până acum, toate protestele și toate sacrificiile pe care le-am făcut în politică, pentru că eu cred că dacă noi reușim să pornim procesul de reformare a procuraturii, acest proces va fi un semnal pentru mai multe instituții ale statului să înceapă să facă lucrurile corect, să respecte legea, pentru că altfel vor fi consecințe. Și eu cred că prin procuratură, prin Curtea Supremă de Justiție, alte câteva instituții cheie, dacă reușim să demarăm acolo procesele și reformele, impactul va fi pentru întreg statul Republica Moldova. Ok, ca să sumarizăm, o schimbare majoră la procuratură, va însemna... Și, bineînțeles, aici la guvern, transparență totală, îmbunătățirea eficienței, să ne asigurăm că nu se fac cheltuieli pentru oameni, pentru conducători, ci se cheltuie banul public pentru cetățeni. Doresc foarte mult ca oamenii cu venituri mici să simtă o schimbare și să reușim să le îmbunătățim standardul de viață. Și îmi doresc ca peste un an să avem nu știu câte mii sau poate zeci de mii de oameni din diasporă reveniți acasă și stabiliți aici. Mă bucur că spuneți asta. Un mic detaliu la care vreau să trag atenție, poate să reușim să-l filmăm. Persoanele de protocol a dumneavoastră, înainte de a ne așeza, au spus că nu suntem siguri dacă doamna prim-ministru va accepta să aibă aceeași cameră ca dumneavoastră. Zic, și de când? Ce fel de pretenții poate să aibă? Am crezut pentru un moment că dumneavoastră aveți un soi de, cum se cheamă asta, un rider's list, ca la artiști, ca la mari artiști, gen vreau 4 cubulețe de zahăr brun, nu mai mult, nu mai puțin. Și mă întrebam ce fel de cană are prim-ministru. Acum, înțeleg, văd, I feel good. E o cană pe care ați adus-o de acasă la lucru? E o cană pe care mi-a dăruit-o o prietenă. Și, De curând, okay. De când am venit aici, dar cred că este bine să de avem ce asemenea. De ce nu le-ați schimbat și pe celălalt? Eu cred că ar fi un astea sunt căni cumpărate de vechiul guvern, cu luxul de aici mai discutat. Oamenii au cheltuit bani. Dar nu credeți că e normal confort. Pentru oameni care dețin funcții? Eu cred în... În confort rațional, moderat. Eu vin de la Bruxelles acum și m-am întâlnit cu comisari europeni, la ei în birouri, comisari europeni, cu birouri modeste, așa cum am obișnuit să văd și la Washington, la Banca Mondială. Nu am văzut nici la un comisar european încăperi ca aici, cu 3-4 anexe, cu tot felul de alte lucruri. Exact, deci eu cred în alt fel de lucruri, lucruri care este și un confort minim, dar care nu sunt scumpe și nu sunt exagerate. Ok. Cana asta sau inscripția de pe cană vă definește? Vă simțiți bine acum? Da, eu mă simt bine. Da. Mă simt bine și mă bucur că oamenii ne încurajează, ne sprijină, sunt conștientă de așteptări. Așteptările sunt enorme și eu îmi doresc ca lucrurile să se schimbe peste noapte și în justiție și în economie și peste tot. Dar noi trebuie să mergem pe buchia legii. Chiar și atunci când avem intenții bune, nu putem să nu respectăm procedurile, să nu respectăm prevederile legale, pentru că atunci ajungem să fim ca cei care au fost până la noi. Am înțeles. Doamna Maia Sandu, pe final, eu știu că poate noi să încercăm să tăiem asta la cameră, dar dacă am de adus ceva în Moldova și nu vreau să plătesc taxe de import, puteți să mă ajutați? Nu. Nu. Am înțeles. Nu-i cazul. Dar ce vreți să aduceți? Next one. Nu. Niște produse duty free. E vorba de petrol. Dar nu, o să vorbesc cu fratele. Petrol duty free. Mersi. Maia Sandu, emisiunea Lumina. Ne închinăm. Mersi foarte mult suporterilor emisiunii Lumina, patronilor care mă susțin în fiecare lună. Eu sper că aceste camere încă înregistrează. Dacă binevoiți să continuăm această discuție, trebuie să vorbiți cu persoanele din protocol, să încercăm să o convingem pe Maia Sandu să aibă o agendă o leacă mai liberă și 30 de minute se transforme într-un 3 ore și să facem un format de Joe Rogan relaxat, de ce nu? Vă mulțumesc încă o dată pentru că ați urmărit emisiunea Lumina, un like, un share, o distribuție aș aprecia. Pa, pa, numai bine! Eu sper că și-am înregistrat în timp și trăgeam asta. Dacă nu, eu o să trag în standard. Mersi mult încă o dată. Mergi puțin. Da? Okay. Mersi. Da, vă mulțumesc și eu. Pentru sprijinul democrației pe care faceți cu de lungul timpului. Da, eu cred că... Mersi mult.